Un ultim sfat de Constantin Oprișan Să nu te întorci din cale când duhul rău te minte, căci vei rămâne pururi în asodomei carceri, prin fier, prin foc, prin apă, dar numai mai înainte, căci drumurile în spirit nu suferă întoarceri. Să mă întorc mai bine la oi, să mă retrag din lumea lor vândută pe 30 de arginți, voi paște în tăcerea pădurilor de fag, asinii filozofici și turmele cu minți. În inima pădurii voi întâlni o fată și inima îmi va bate ca în ceasul cel mai sfânt. Ne va cuprinde în brațe tăcerea înmiresmată și o mă adormi în sărutul nostalgicului vânt. Or să mă strige zeii bătrânului Homer, pe creștet îmi va trece mai falnic orion, și voi uita, când urcă pleiadele pe cer, de lumea lor, cu soare și stele de neon. Va strânge parmenide din cosmicul decor, durerea lui perfectă, în sfere de cleștar. Uitându-mă ca în unda albastrului izvor, voi ignora robocii și porcii de metal. Târziu, doinind povestea amarului trecut, voi fredona refrenul metalicei jivini. Vă da din cap, uimită de basmul necrezut, nevinovata turmă și scepticii asini. Când ochiul nu mai vede și drumul pare închis, iar duhul îndoielii spre întoarceri te împinge, închide ochiul searbăt și aruncă-te în abis. Lovind cu pieptul moartea, și sigur vei învinge. Să te ridici mai tare din orice prăbușire, să gest de fier să-ți fie cuvintele temute, știința ta, credința, iar forța ta, iubire, să-ți faci din geniu spadă, iar scutul din virtute. Acesta fie sensul victorilor tale, când porți povară trupul, durerea drept hotar, când lutul te constrânge cu legi materiale să sfarmi cu geniul liber păcatul necesar. În cântul tău să legeni al lumilor mister, prin el să treacă în freamăt al genilor zvon, materia pătrunsă în inima de fier să cadă în genunche, ca în vechiul irihon. Trecând din nou prin lume spre câmpul tău cu stele, vei întâlni aceeași sodomică dugheană. Ieși vor Eremburgii din nou de sub teșghele, turbarea să-și ascundă, lingându-te în rană. Știu că le știi comerțul și rostul lui ți-e clar, și taina lui sinistră și cinicii stăpâni. Dar, ca să nu pierzi drumul, un sfat e necesar. Înconjură taverna și haitele de câini. Te vor primi jupânii cu rânjetul spurcat, îți vor zâmbi clienții, te vor striga zola lingându-și murdăria vărsată din ficat. Tu treci pe lângă dânsii și mergi spre turma ta și iarăși ghilotinei vei trece pe sub dinți, iar semnele căzute le vei găsi în praf. Își va suna zaraful tocinții lui arginți. Tu să n-atingi arginții, ci scuipă pe zaraf. Într-un amurg nostalgic, când soarele pe culmi va săruta pământul, uitându-se înapoi, se vor ivi din zare pădurile de ulmi și dulcele psihaion cu turmele de oi. Atunci se o părea clipa mai grea ca niciodată și tot mai grea e fruntea și ochii tot mai grei și frânt vei sta când noaptea se lasă în miresmată să-i sorbi parfumul pașnic sub crengile de tei. Dar miei albi simțindu-ți prin întuneric pasul, îți vor vesti venirea în codrii de stejari și turmele vor crede, îți vor cunoaște glasul și abia văzând vor crede și sceptici măgari. Vei regăsi toiagul și gluga de oier păstrate care ligvă alături de caval și cântul va începe și va urca spre cer, sios ca începutul și trist ca un final. Din ce în ce mai plină sunava melodia, mai grea de înțelesuri cu fiecare cuvânt, și nops la rând pe câmpuri va plânge bucuria născută din întâiul și ultimul tău cânt. Și în seara cea mai lină, când stele tremurând din ape nestemate și ragurile scot, vei levita. Pădurea te va privi urcând și, dând din cap, măgarii vor înțelege tot. Iar turma... Biata turmă, va ști că ești plecat și tot pe drumul galben te aștepta să vii, în marea ta iubire, crezând nestrămutat, și sufletul ei, singur, va plânge pe câmpii. Cu dolii de cerneală, taverne sodomite, vor încerca să mintă că ai murit și iar se vor trudi să lege cu panglici mâzgălite de alba ta cămașă comerțul lor murdar. Verlenii și bodlerii, sorbind mai grea o travă, și-or scărpina păduchii, strivindu-i sub călcâi. Și lacrimi mai amare, din firea lor bolnavă, și-or stoarce, ca să-ți facă din ele căpătâi. Tu tot mai jos, lăsavei pământul întunecat, prin pulberea de stele urcându-te senin. Va mângâia lumina, obrazul tău curat, și colbul de luceferi, cămașa ta de in. Și dacă vrei ispită, te va îndemna să întorci privirea ta și gândul o clipă înapoi, vei revedea cu scârbă pe umaniștii porci rămând în picătura imundă de noroi. De sus, privind mocirla prin care ai trecut, ca de un vis de groază te -o trece un fior, îți vei desprinde ochii și gândul de pelut de tot ce a fost acolo simțindu-te ușor. Tu tot mai sus vei, de genul tău purtat, lăsând în urmă aștrii, cenușă tot mai fină, foșnirea lor s-o șterge în suflet un păcat și vei intra scânteie în marea de lumină.